Ok, de salve, eu sunt Berger și v-am găsit la un nou episod. În acest episod o să fac un tutorial cum să scap de eroarea asta când deschizi un server de 5M. O să fac eu acum. Bun, se deschide. Uitați. VRP get server data not found. Și când intrăm pe 5M, de tot asta zice. Bun. Când intrăm pe 5M, ne dă VRP identification error. Bun. Ia să vă arăt acum și o să vă ajut să o rezolvați. Uitați, dăm pe localhost și da. Bun. O să vă arăt cum să rezolvați. Bun, pentru început închidem asta. Mergem, deschidem gen server.cfg. Până atunci, mă rog, mergem aici jos. Intrăm pe linkul ăsta. Ne facem OK nouă, că na, cheia expiră din când în când. Asta cu VRP Identification Error, cum să zic, poate fi de mai multe feluri, gen. Pentru că poate fi de la key, poate fi de la grupuri, că ai băgat tu ceva greșit. Na. Hai să fac repede capture ăsta. Bun. Bun. Deci cam astea îs. Dăm din nou register la una. Punem aici label-ul. Obvious. Bun. Server IP address fix ăsta, care l-am mai băgat. 127.0.0.1. Pick a type home hosted. I'm not a robot. Generate. Bun. Și ăsta îi. Luăm key-ul foarte ușor și îl băgăm aici, în loc de ăsta. Bun. L-am băgat. Acum ne ducem din nou în server. Bun. Și dăm start server. Acum am testat să vedem dacă de la asta e eroarea. Dacă nu e de la asta eroarea, înseamnă că e de la altceva. Da, e de la altceva. Bun. Ce mai putem face? Uite. Bun, ce mai putem face în cazul ăsta? Ne ducem frumos. Asta nu poate să. Ne ducem la resource. VRP. CFG. Și avem aici toate chestiile astea. Bun. O să le ștergem. Adică o să ștergem într-un fel tot VRP-ul. Intrăm în Dunco. Eu nu mai am instalat. Vai de capul meu. Ia stați. Revin după ce le instalez. Bun, am revenit aici. Puteți observa cât e ceasul. O să revin în aproximativ 2 secunde. Bun, am revenit. Deci, deschidem Dunco-ul. Dunco VRP Master. Bam, bam, bam. Și căutăm VRP. Bun, l-am găsit. Perfect. Tragem VRP-ul pe ecran ca să ne fie mai ușor. Bun, îl avem aici. Intrăm în folder. Îl ștergem de aici. Și îl băgăm iarăși. Bun, îl avem aici. CFG Base face setările de care avem nevoie. Bun, înainte de asta trebuie să creăm o bază de date nouă, așa că mergem la admin. Punem numele care vrem noi să fie. Facem aici, punem obvious. Bun. Avem așa, acum mai punem database IP, bam, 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 aici în loc de asta punem obvious. Bun. Aici hai să punem română, ca să fie mai ușor. Bun, Ctrl save. Perfect. Acum tot ce avem de făcut este să dăm start la server. Să vedem dacă asta a fost problema. Dacă nu, mai facem o chestie și 100% trebuie să meargă. Bun, ia să vedem.
Ok, ați văzut, asta a fost problema. Vedeți că serverul merge. Ok, avem un loading screen, da? Avem un loading screen care vi l-am arătat în episodul trecut cum să băgați loading screen și chat, cam asta e loading screen-ul. Bun. Ia, așa, hai să punem pauză. Bun, sper că v-am ajutat cu videoclipul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!